ce bine v-am găsit la un... Zi tu. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod din Crowded Followed. Acum o să fie prima dată pe canal când o să facă altcineva intră în afară de deținătorul canalului, așa că haideți să-i dăm drumul. Suntem aici cu Moldo, Salut. cu Sebi, Salut! cu Malacai, cu Carlos. Carlos e vedifan, el dă o labă. Și cu mine. Salut, haideți să-i dăm drumul. Dar înainte să-i dăm drumul, să soarbă un pic de apă. Și țin să vă anunț că jocul este super horror. Și după acest statement, un toast pentru acest statement, adică un fum din Elbar. Eu am făcut cancer și nu mai pot fuma. Uitați-te la el că are cancer pulmonar. Doamne ferește. Nu, de ce am lag? De ce sunt așa prost optimizate jocurile astea, mă? Prost optimizate, pardon. Bă, da, fovul ăsta e foarte nervant, fovul ăsta. Băi, aș da lui Rusu numai Big Mac să merge. Bă, unde e aia? Uite cum mere. Fac așa. What? Ușa. Dacă erau aici niște crackers. În sfârșit, bă. Hă? Zi, bă. La mine la pulă când nu era nimic. Da, asta zici că e orașul tău, bulă. Bă, du-te la caserie și ia banii. Că pot sincer. Bă, să nu văd numai un cap. Nu, iar aici. Iar aici. Putu-ți morții, mătii. Dă-ți cu aia. Hoțu strigă hoțu. În gura mătii. Bă, și-o până dor. Ai, N-ai flashlight, n-ai flashlight, n-ai flash. Nu uite, bă, Toți ce morți, retardați mă. sunt ăștia de la PayPal, bă. Nu am zis câte pune de la... de aici m-am pus. Stai că nici e asta. Nu-i de pula mea cu aia. Nu-ți băgăm microfonul în pizdă. Scuze, nu. Bă, ai grijă cu limbajul ăsta că sunt și mama. Da, bă, pulă, ai grijă. Bună seara, doamna Florina. Florina. Bravo. Bună seara, doamna mamă sa. Bă, tu mergi cam chill așa. Hai dacă e sfatele tău. Bă, dar nu cred că-ți dai seama când e în spate. Când e în spatele meu face, bă, cumva să așa... Zici că zăru pe ceva. Bă, vreau să zic că PayPal-ul e cea mai retard chestie. De ce mergi Parcă așa? te mor. Deci dacă mai trebuie să mai dai bash la ușă, te omor. Jocul. Eu trebuie să-i sun pe Vă ei, înapoi bă, aici. n-au un live chat, n-au nimic, Ah. trebuie să-i sun ca să-mi deblochez Să contul nu de stai în PayPal. calea. Ca și băieții de la EFC. Care l-au sancționat pe un băiat. Nu că ca bă să-i trebuie. Bă, nu poți face un ticket, nu poți face nimic, trebuie să vorbesc cu el la telefon. Unde-i? Vai, urât s-a uitat după colț. Băga mea și... Uite ăștia. Ce să fac? Ce să fac? Nu știu. Cred că trebuie să... Ia, de stânga. Am cooked. Nu ești. Nu e prea bine. Du-te în spatele la magazin. Dacă poți. Băga mea și pula. Unde e? Unde e? Omor. Urâtă dracu. Băi, om vârst pe aici 7 ani. Ce căcatul vorbit. Bă, da...
Ăștia merită să facă ceva rău. Da, mergi, te dă în față, bă, nu trebuie să vezi unde. Neapărat. Îmi dau inherul, bă. Și gen, eu nu stau pe loc. Nu mă plas să mă migem. Bă, uite aici am venit, bă. Bă, de eu nu de aici am ieșit. Gen, n-ai ieșit mai mult. Dreapta. De ce nu vezi în dreapta? Cred că mai după mine. Bă, dă Îi dă drept, un Ai atât morții. timp e după tine. dă sala cu drept, zici că dă cu piatra în lac să facă săritura broaște. Chichi. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Fai, ce m-am speriat. Ce faci? Taci. Tu nu știu ce fac. Da, ai flashlight. Uite cum intră pe... Uite ce dacă mai joc multe jocuri de-astea, ajung chilitate. Du-te în morții, mă. Băi, eu pe aici am venit, așa-i? Da, Nu. Bă, tu shake de proteine. ba da. Da, pe aici am venit. Ajutat la mașină și damage-ul. Nu mă lasă, nu mă lasă, nu mă lasă. Hai, Doamne. Du-te prin stânga. Gen, pe unde fac ăștia. Pe unde fac măsa. Acum chiar printr-o zonă. Știi un pula mea de eu mai știu pe unde să mă duc. Eu știu ce zici. Da? Bine. Bine. Stai, satana moie cu cosa. Vezi dacă chiar turnul ăla de mijloc nu se poate deschide sau ceva. Bă, dar e Da, spre mă, au. te- Spre Aici. urâtea astea. Coaie. Deci, efectiv, fiecare ușă de den, fiecare loc de den, să-mi bat pula morților. What the fuck, ce trebuie să fac? Mai caut sushi, pula mea. Uite. Hai că eu jucuiesc aici. Cred că asta e, că îți dă mult timp să... Dă-te tu. Uite-o, coș, ai văzut-o. Bă, prea rischi. Ok, I get it, I get it. Ioi. Stai că mi dau un juc. Du-te în morții, te dezdireanță prostă.
Noapte 1. Nu închide ușa, nu închide. Da. Ești full? Nu ești full, nu? Nu sunt. Bă, nu vorbesc că sunt foarte stresată. Poate să nu te mai urmărească. Așa? Până într-o zi. Până acum. Da, aici. Ba nu, dă-te în mort. Urăște. Mai știi când era la București protestul ăla de... Nu. Ce s-a întâmplat atunci? Nu mai știu. În Ce august. sui, Charlie? Hai că ai ajuns pe ferii. Cred. Te auzi? Ia. Ui, ai, bă, eu mi-aș pula. Dă-ți gura, mătii. Carabină. Da, și ce trebuie să facem? Nu știu, nu știu. Uf. Las că eu de-asta iar aici. Vai, ce repede se mișcă. Bă, tu dai zoom-urile astea pe fața ei. Nu! Asta e mai acolo. Mișcă-te! Negă, negă. Ce șapte? Scapă. Bă, trebuia să încerci de Deci dacă mă scol cu ea în partea asta. Nu spune tu. Am supura, am supura. Bă, te rog, gard. Dog security, pe aici trebuie. Aici îi, bă. Și cum ajungi acolo Dar sus? rău mere. Tu, Dumnezeu, mătii, să Și spun. ce înseamnă, bă, pana din stânga pe urmă? Păi, stamina mea și cu asta, de-aia am tădău ăsta de azm. Aaaa, Te-ai perit tu acum aveți așa. Casa și nu se gata joc. Unde-i tot chiar? Să mor dacă știu cu aia. Hai cum ea să moartă de acolo. Mort de beată. Du-te în morți, mătii. Unde-i dochiardul ăla cu aia? Că vrei să caut? Hm? Vrei să caut? Nu știu cum vrei. Vrei sau nu? Nu, nu că e greu să o găsești, știi? Trebuie să vezi după pancarde împreună cu noi, că chele de security. Iar nu-i pici. Cred că era distanță de ea. Ce ai dog security, da?
Pe aici oricum nu merg niciunde, deci cred că pe aici trebuie să merg. Aici. Știe băiatul pulă. Bravo, bă. E aici. E aici, futui morții. După cum s-a ridicat camera, ți arăt. Da, s-a dus. Băi, gata jocul. Gata. Hai de pula mea, ce joc stresant. Hai de morții mei. Cu aia trebuie să dau la copil, nu cred. Hai, ce să fac, bă? Walk away. Nu merită, bă, copilul ăsta, e prea drăguțule. Bună ziua! Politic. Salut. Vezi că ești pe video. Bă, ia mutat Deci dacă pe eu- Vai, prost pot să fiu. Ai văzut ce-am făcut? The burden of this curse won't be mine any longer. Un telefon. Bă, trebuie să dau la copil. Vezi pe scară. Ce scară? Aha, o pulă. Hai, ce bine să arunci un corp uman în pulă mort. Nu chep. Că nu găsește nimeni cu Dacă în aia. spatele tău acum... Ha? Sigur o să dau ceva din nou. Ba nu. Asta a fost jocul. Da. Fain joc. Bă, chiar Sincer. fain. Sincer zic. Făcut. Chiar bine. Să-mi dau pulă de nou. M-a lovit la coaie. Felicitări creatorului. Bă, chiar foarte fain. No, dă-i un refund acum, bine? Și cam atât cu acest episod, nu o să-i dăm un refund pentru că nu suntem nesimțiți. Cam Am atât cu acest glumit. episod, ne auzim data viitoare. Participați cu conferințe, vă rog frumos să salutați Nu e vizionatorii. nicio problemă că pun eu continuare la mine pe pupăm. canalul de YouTube. Cu ce o să zici după ce oprești filmarea. Cu adevărat, dacă chiar îi de refund sau nu. Și salut!